să fiți fie Domnul. Ne-ai învățat iubirea și cuvința sfântă când ai venit, Iisuse, la noi, jos pe pământ. Și până azi, zadarnic, atâția se frământă să te urmeze în alt chip, nu după al tău cuvânt. De ce am nevoie oare de atâta bogăție când Tu, Iisuse, Doamne, n-ai vrut să fii bogat? De ce mântri de șarte, cărarea neobrie, când drumul umilinței, Tu, Rege, l-ai urmat? Ce straniu mi se pare să știu că am atâtea ce n-au nicio valoare în cumpăna din cer, că am strâns zadarnic lucruri ce mi-au slăit puterea, clădind nisip din visuri ce vreau să fac și pierd. Ce straniu mi se pare să am o casă mare, când știu că Tu adesea n-ai măcar un pat. Ciudat, eu stau în tihnă și mulți îmi dau urmare, când Tu, stăpânul lumii, erai un alungat. Și vânturile aspre ți-au usturat obrajii și lacrimea amare vărsată în pustiu. Iar noi, la mese pline, petrecem fără griji, creștinii de azi, Iisuse, de lacrimi, nu mai știu. Ne-am robit confortul și banii ne îndoaie. Am prea vrut să strângem în pumnul nostru mic, să cătuim pământul de aur și gunoaie. Măcar că avem atâtea, dar Tu n-aveai nimic. Ai adunat pe drumuri săraci și desculții, i-ai învățat iubirea și ei te-au ascultat. Cu vame și la masă ai stat stăpânea lumii, cu păcătoși în stradă și nu te-ai rușinat. Iar noi umblăm ca umbre pe drumuri fără capăt, ne strângem între palme furtuni de patim reci, ne-am înălțat statuia și ne admirăm portretul, dar inimile zgoale, pustii suntem și seci. Ce mult vrea să ne spună umblarea Ta prin lume, privind avutul nostru, hambarul încărcat și fața dolofană, iar Tu, umblând prin lume, măsori Ierusalimul străpuns și sângerat. Dar cum voi sta în picioare în ziua cea din urmă, în fața Ta, Iisuse, când eu aici am strâns din zi în zi mândrie și fală și putere, iar Tu, umblând prin lume, ai suspinat și ai plâns. Mă iartă, o părinte, că abia înțeleg străfundul adâncii umilințe în care te-ai născut, de-abia că pot percepe puteca spre grădină și locul unde spasme paharul ai băut. Și fama, o stăpâne, să văd clar adevărul ce niciodată lumea nu mi l-ai putea da, că mult mai mult în viață, ca toate prețuiește, o inimă întreagă predată în slujba Ta. Arată-mi drumul slavei ce duce în veșnicie, cu luna bucuriei ce-o dai celor ce plâng. Învață-mă că pacea o dai în strâmtorare, că roadele rădării din lacrimi se strâng. Că dragostea e aur, e cel mai scump tezaur, dar n-are strălucire fără de lumina Ta. Și ajută-mă ca în toate să caut umilința, ca numele Tău, Doamne, să pot al înălța. Amin.